Mă, fraților, am pregătit pentru voi astăzi Spooky Lucky Block Opening, cel mai mare din România, în momentul de față. Dacă vreți și voi să primiți un Spooky Lucky Block de la mine, data viitoare când o să vă întâlnesc, o să vă dau. Dar trebuie să dați like, subscribe și să scrieți un comentariu cu Spooky Lucky Block. Și data viitoare când ne întâlnim, o să vă dau unul. Hai să vedem cine pică, puteți să ghiciți ce ne pică, scrieți repede în comentarii ce credeți că ne pică și să vedem, avem puțin lag aici. Wow, la Casa Bu! Mie îmi place foarte mult la Casa Bu. Spuneți dacă vă place și vouă la Casa Bu. Hai să le deschidem pe toate direct și să vedem ce ne pică la urmă. Un Mimian Baldulo, hai să vedem. Un Cappuccino Clownino și nu nicio dublură, o dublură la final, un Telemorte. Bine, hai să mai deschidem câteva, pentru că e foarte distractiv. Pe astea 3 și terminăm. Ghiciți repede, deci dacă ghiciți, vreau să dați să apăsați butonul de like. Și dacă nu ne pică dublura acum, trebuie să dați subscribe. Dacă nu pică dublură din astea două, trebuie să dați subscribe și ne-a picat Jaco Gorilla. N-a picat nicăieri Jaco Gorilla. Trebuie să dați și subscribe și like pentru asta.